Salut, tare, vom în continuare și bine, m-am regăsit bă, la un nou vlog. Astăzi suntem la kinetoterapie, după cât timpul de vedea, o să vă arăt niște exerciții. Am mai făcut prima parte de la kineto, acum vreo 7 luni și am văzut că v-am plăcut foarte mult. Și oamenii, adică voi, mi-ați cerut partea 2. Hai, micul, nu mai făcut partea 2 la kineto, pentru că vrem să vedem cum lucrez. Hai să vedem ce o să iasă. Suntem la clinica domnului doctor Chiriar, o clinică de recuperare. Astăzi o să facem un program de kineto împreună cu Andrei, prietenul nostru, prietenul tuturor din clinică. Deja toată lumea știe, vine de foarte mult timp la noi și foarte des, e foarte consecvent. O să vedeți astăzi o mică parte din programul de exerciții pe care îl facem și de ce nu din timpul pe care îl petrece foarte, foarte frumos, de 3 ori pe săptămână, cel puțin, la noi la clinică. E foarte important să faci sport. Că dacă stai acasă, ce faci? Baci tora, baci hamburger și te faci de 500 de kg ca un porc. Și șaurul. Ce? Și șaurul. Fără, că aia mă implică pe mine. Da, da, da. În poziție corectă, când mâinile sunt relaxate. Perfect. Respirăm și apoi pare. Da. Bun. Nu, nu, nu. 102. Ia zi-mă. Să zic, așa m-am mențin eu și v-am zis. Vă zic cât de mult sport posibil, că e foarte bine pentru sănătate și te ține în formă. Capul mai în partea aia. Acolo. Așa, deci am impunit și aia că-l stau. Așa ți se pare că stai strâng, da? Hai. Hai, să stai corect dacă nu se pare că stai strâng. Ridicăm, coborâm. Cu 3 secunde stau sus, da? Stai sus acolo, da. Coborâm încet, bravo. Bravo, bravo. Ah. Lăsă-mă să ghicesc, prieteni. Facem un pic de alea de jos. Oh. Alea care îți rău și îți plac ție. Da. Oh.
uita ce mă da mine. Îndoim. Jucăm metin. Ok. Coborăm. Punem metin pe canal. Ridici. Ai multe. Versus, da? Ai multe solicitări. Da, frate, dar dacă pun metin pe canal, am eu strike. Da, cum se pare? Știu. Dar pui metin. Ce se pare? Da, pui metin. Da, pui metin, da. Da, vin, vin, imediat. Mersi. Ehe, schimb. Vestitul Zetilă, fiul secetei! Bă, la dracului omul ăsta! Mare lac de apă trebuie să fie în mațele lui! Se vede că el e prăpădenea apelor! Deci cam atât a fost. Ce să mulțumesc foarte mult prieteni și doctorului Greac. Nu uita să faceți pot că este foarte, foarte bine. Pentru sănătatea, da, și băi frate, deci se-am prins 4 ani de vină la stară și dacă mă mai rău, de vreo 6 luni de zile am început să vin singur, pentru că m-a ajutat foarte, foarte mult și dacă renunț la ea e greu și mă bucur că am găsit un loc unde fac din plăcere chestia asta, pentru că la alte clinici nu merge, deci cam atât a fost. Vă mulțumesc o dată pentru vizionare. Pa, pa! Bravo,